Numele meu este Mădălin și vreau să vă prezint ceva în Minecraft. Doar pentru cei care nu știu. Cei care știți, vreau să apreciați acest videoclip. Poate ați mai văzut undeva ce ați învățat și voi. Dar eu o să prezint celor care nu știu. Hai să începem. O să vă prezint cum să vă faceți un duș cu apă, chestii, tot. Ăștia sunt toate materialele. Întâi facem un fel de L. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Sunt 4. Facem așa un zid. 3 așa. Mie mi se pare destul de faină chestia asta. Cu apa. Aici nu fac deocamdată. Fac asta așa. 1, 2. Deci faceți așa un pătrat. Puneți două blocuri. Puneți un redstone o torță de redstone. Peste faceți așa. Puneți încă un quartz. Dar lăsați așa pentru că o să acoperiți tot în afară de aici. Pentru că o să puneți dispenserul. Geam. Și faceți până unde vreți dumneavoastră, mușchileții dumneavoastră. Până unde vreți faceți chestia asta. Și după aia acoperiți tot. Acoperiți tot până terminați aici. Puteți să faceți aici ceva, dar dacă o faceți în casă, nu o să trebuiască zidul ăsta, peretele, o să faceți direct în casa în sine. Deci puneți un redstone torță aici, opa, excuse-mă. Deci puneți una așa și una peste, două blocuri, una așa. Puteți să puneți pauză la videoclip și să vă uitați, să încercați și dumneavoastră. Faceți aici o gaură. Și unde faceți gaura, puneți dispenserul, îl puneți cu fața în jos ca să poată să curgă apa. Aici acoperiți. Fiți atenți. Deci acoperiți aici și puneți jos butonul. Un buton. Puneți jos butonul sub torță, pe același bloc, dar mai jos. Deci vedeți, aici este blocul și mai sus este torța, dar e tot pe același bloc, dar numai că torța e sus și butonul e jos. Dacă înțelegeți. Puneți așa unul aici ca să nu se vadă urât. Sau puteți pur și simplu să faceți aici, opa. Da, e mai bine așa. Faceți așa. Pur și simplu puteți să faceți așa și după aia acoperiți aici. Așa. Și aici faceți ceva gen. Vedeți voi cum faceți aici. Vreau să vă arăt așa de formă. O să ne închidem. Deci, da, cam aceasta este construcția. Și ultima chestie, apăsați pe dispenser, trebuie să aveți 1.15 sau 1.14 ca să meargă pe creative. Pe survival e cam greu să obții aceste chestii în afară de dispenser și de buton și de geam și de apă. Adică ca să iei o cu apă să trebuie iron și chestii. Deci puneți zăpada aici, apa și ne închidem. Ne închidem aici. Pur și simplu apăsați pe buton. Tada! Și acum merge. Vedeți, ne facem baie băică. Nu puteți să acoperiți aici pentru că ar fi ciudat. Vă faceți așa un fel de mai mare. Sau e bine și așa, stă sub apă ceva. Deci
puțin lag, nu-i băi. Hai să vă fac direct, fără perete. 1, 2, stai. 1, 2. Ai pus torța. Pui butonul. Ai pus torța. Ai pus redstone-ul. Așa vezi? Pui dispenserul sub. Să fie cu fața în jos. Și cam asta este construcția. Ce greu! Asta ce... Și stați și mai e o șmecherie. Puneți orice în dispenser și cade. Hai să punem lavă. Apăsăm pe buton și uitați ce se întâmplă. Cade lava, cade lava. Bă, stai puțin. De ce e cobblestone și nu e din ăla bedrock? Nu-i bedrock. E din aia cum îi zice. Și curge aici lavă. Deci, da, v-ați prins. Da. Nu uitați să dați un mic subscribe acolo, este foarte ușor. Puneți pauză la episod, dați subscribe, un mic like. Dacă vă place seria asta în care vă arăt mici chestii cu redstone, nu uitați să dați un puțin like acolo. Nu este greu deloc. Eu sper că o să mă susțineți în continuare și eu am fost Madalin, ne revedem data viitoare cu niște construcții sau ceva. Pa, pa!